Bună și bine ați revenit pe canalul meu. O să vă arăt câteva cumpărături, un mini haul, ceva de genul. Am făcut câteva cumpărături de la un magazin ceva no-name și am fost și pe la Pepco și am zis să vă arăt, chiar dacă nu sunt multe. Am luat 4 bucăți din acestea de detergent pentru vase de la Avias, 2 cu lămâie, unul cu rodie și unul cu mere. Au 1 litru fiecare și a costat 5 lei bucata. Eu de obicei folosesc ferii, dar am zis să încerc și astea să-mi fac un mix stock pentru că erau 5 lei. Am luat toate de pe raft, erau doar 4. De la un magazin no-name am luat o farfecă pentru că a mea s-a rupt și am zis să o înlocuiesc. De la o bijuterie am luat acești cercei. Au costat 70 de lei și cumva aici nu e oxidat, e așa ei, sunt din argint și îmi plac destul de mult că sunt așa simpli. Mai departe, o coroniță în aceasta, o cordeluță cu perle, este roșie și a costat 15 lei. De la ceva chinez, nu știu cum să zic, ceva ieftin, nu e ca ale de pe internet la 60 sau 100 de lei. Am văzut și mai scumpe, dar astea așa pentru poze, îmi place mult cum îmi stă cu ea. Este un accesoriu drăguț pentru păr. Și tot așa ceva drăguț pentru păr. Aceste clame a fost 5 lei bucata, dar știu cam mult, 5 lei pentru o clamă. Dar am zis să mi le iau, îmi place cum prind părul cu ele. Sunt așa mari, erau pe foarte multe modele, dar am ales acestea mai simple. Și pentru 5 lei, oricum, sunt drăguțe. Dau bine așa, este un accesoriu care schimbă total părul, poți să-l desprinzi și pui o clămiță din asta și e foarte drăguț. Un pachet de șervețele de la lui, de geantă, să le pun în ghiozdan, au 15 bucăți și a fost 2 lei. O cremă, o cremă pentru albire, bine, am luat-o pentru mâini. Era la ofertă de la farmacia Don, a fost 5 lei și are 50 de ml și o să o folosesc pentru mâini. Vedeți, nici nu am scos-o din cutie. Așa arată. Așa. Și e destul de bună pentru că tocmai am terminat una și aceasta era la ofertă și am recumpărat-o. A fost acolo pentru niște pastile și am văzut la raft și am cumpărat-o. O să o vedeți în empty special altă. Pe la Pepco am trecut un pic, am luat aceste șosete, 2 perechi foarte moi și pufoase, au fost 10 lei. Unde ești tu? Aici. 5 lei bucata, acum ar veni numărul de la 35 până la 38, oricum sunt bune, sunt așa pufoase, nu prea port șosete în acestea așa nici pe acasă, dar astea pentru iarnă am zis să mi le iau când mi-e frig, așa, nu știu, noaptea, când dorm, nu știu, eu port din alea scurte de obicei. Dar am văzut pufășenile astea și nu am putut abține și am zis să am și eu 2 perechi, chiar nu am nicio pereche, din astea groase, doar scurte și subțiri. Pe la Pepco, tot de la Pepco, am luat aceste perechi de papuci de casă, numărul 40-41, nu se potrivesc oricum, au fost 20 de lei și sunt tare drăguț, o culoare foarte frumoasă și îmi vin perfect. Așa, mai departe am luat o râșniță în aceasta de sare, am pus sare din asta grunjoasă să văd dacă râșnește bine, nu prea o scoate ea prea fină și curge cam mult, dar pentru 6 lei, că 6 lei am dat pe ea, e ok. Am luat un suport din acesta de colț, așa, să-l pun la duș. Nu stă pe ventuzele astea, dar eu am mai avut din astea și le schimb așa odată la un an pentru că ruginesc și le bag așa niște holșuruburi în perete. 4 așa și stă destul de ok. Ruginește pentru că torn, cade apa pe el și într-un an e gata, se rupe chiar, chestiile astea se desprind și se duc cu gelurile de dus jos. Și ultimul produs de la Pepco este acest suport pentru peruța de dinți și pasta de dinți la doar 10 lei din lemn, pentru că eu am avut-o din sticlă, adică din, nu știu, material din ăla și se crapă imediat, din plastic se face urât așa, cumva cum curge pasta de dinți și nu se mai scurăță, rămâne tot alb așa de la calcar, acolo prin baie se face urât și am zis să-mi iau unul de lemn. Și erau foarte multe culori și modele, dar am optat pentru acesta. De la un magazin în acesta simplu mi-am luat o geacă, denaturează puțin culoarea, este lungă, mai lungă de fund, vine așa până, nu știu, aproape de genunchi și are este mărimea L.
Mi-am luat-o așa pentru că nu corespunde mărimea, este ca un M, așa, cam ceva de genul. Și am una de la Sensei, exact așa, din asta matlasată, doar că e scurtă. Și aceasta am zis să îmi iau una mai lungă pentru că nu o să fie mai frig. Și da, a fost 100 de lei asta, probabil o găsiți pentru că de acum, nu știu, se face frig și aduc ăștia geci. De la un magazin tot așa am găsit acest Dero, la ofertă la 30 ceva de lei, are 6 kg și este cu roa muntelui, nu știu ce. Deci, știu, am mai folosit de la Dero din asta așa simplu și chiar spală. Și un clor, am găsit acesta la 4 kg de la As, a fost 18 lei. Și eu de obicei găsesc cu 6 lei, cu, nu știu, ceva de genul și am ieșit mai ieftin cu câțiva lei. Are 4 kg și am zis să-l iau. Și cam atât, astea au fost cumpărăturile. O să mai filmez haul-uri cu siguranță și o să vă arăt. Pa!